ziua, dragi prieteni! Ce mult mă bucur că ne revedem din nou la o nouă lecțioară! Astăzi vom vorbi despre delfini, cum am spus și data trecută. Delfinii sunt animale inteligente, jucăușe și comunicative. Ei comunică între ei cu ajutorul unor sunete specifice. Tot cu ajutorul sunetelor, ei transmit apariția unor pericole, obstacole sau apariția unei prăzi. Există 37 de specii de delfini, iar cel mai des întâlnit este cel din Marea Mediterană și din Atlanticul de Nord. Când vor să doarmă, delfinii rămân în sau lângă suprafața apei. În acest fel, ei nu se îndepărtează prea mult de aer, care le trebuie ca să respire. În timp ce doarme delfinul, are de obicei un singur ochi deschis, respirația sa devine mai lentă, însă el rămâne semiconștient. Dacă alte ființe pot dormi adânc și respiră fără probleme, delfinul trebuie să depună un efort conștient pentru a respira. În acest scop, o jumătate a creierului delfinului rămâne mereu activă chiar și în timpul somnului. Ați văzut cum veghează delfinul? Tot așa noi, ca și credincioși, trebuie să veghem ca să nu fim ispitiți de diavolul. Psalmul 50 cu 23b. Celui ce veghează asupra căii lui, acelui îi vor arăta mântuirea mea. 1 Petru 5 cu 8. Fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul nostru, diavolul, dă târcoale ca un leu care răcnește și caută pe cine să înghită. Din aceste versete învățăm că noi trebuie să fim treji și să veghem ca să nu fim ispitiți de diavolul, fiindcă el dă târcoale ca un leu care răcnește. Dacă o să fim așa, o să vedem mântuirea lui Dumnezeu pentru credincioșii lui. Și acum, la încheiere, doresc să facem un experiment! Noi am fost creați de Dumnezeu ca acest pahar cu apă, cu inima curată și fără păcate. Dar totuși, dacă nu veghem, păcatul va putea să ne ispitească. Și dacă noi ne lăsăm ispitiți de păcat, o să fim ca acest pahar cu apă. Dacă ne lăsăm ispitiți de diavolul, o să fim așa, nu o să mai fim curați și fără păcat. Dar Dumnezeu a dat singurul lui Fiu ca să ne salveze de păcat. Și acum o să luăm clorul, care îl simbolizează pe Iisus, care a murit pentru păcatele noastre, pe cruce. Și acum, uitați-vă ce schimbare poate să facă Iisus în viețile noastre, dacă îl acceptăm ca mântuitor. Să ne curățească! Și după cum vedeți, clorul încet, încet curăță apa cu păcat. Experimentul nostru s-a primit și clorul a curățat apa. Acum este ca înainte. La revedere, prieteni dragi! Data viitoare vom vorbi despre arici. Ne vedem data viitoare!